Bine te-am găsit la o nouă întâlnire la cafea, locul în care vorbim deschis și relaxat despre lucruri serioase și importante. Am văzut urmărind statisticile de pe site-ul Joy for Success din ultima vreme că sunt tot mai multe persoane care accesează articolele care abordează temele legate de gestionarea conflictelor. Și m-am gândit să-ți propun astăzi, în cadrul întâlnirii noastre la cafea, să povestim puțin despre ce facem înainte de a ajunge la un conflict sau cum pot fi evitate conflictele, conștientizându-ne mai întâi felul în care noi comunicăm cu ceilalți, astfel încât să nu ne lezăm nici propriile interese și totodată să nu lezăm și relația cu celelalte persoane. Și m-aș opri pentru întâlnirea de astăzi asupra a două aspecte principale pe care de multe ori le scăpăm din vedere. Și anume, în momentul în care avem o stare de stres, resimțim o tensiune interioară, tendința noastră este să acționăm pe baza unor tipare care sunt foarte adânc înrădăcinate în structura noastră mentală și de comportament. Și te invit să fii atent, să fii atentă atunci când interacționezi cu o altă persoană, să te observi cumva în timp ce faci lucrul ăsta, în timp ce comunici și să observi ce cuvinte folosești și totodată care este tonalitatea vocii, care este postura corpului, care este tensiunea internă pe care o resimți. Pentru că, da, există o comunicare verbală care se întâmplă prin cuvinte și există și așa numita comunicare corporală, care este o comunicare care se face la nivelul corpului prin elemente precum expresia feței, gesturile, tonul vocii, ritmul respirației, poziția corpului. Și uneori, în condiții de stres mai ales, este posibil să transmiți așa numitele mesaje duble, adică situații când cuvintele spun ceva și comunicarea corporală transmite alte mesaje. E bine, în astfel de situații, interlocutorul tău se poate orienta fie către una dintre ele, fie poate fi foarte confuz și atunci nu va mai ști ce să înțeleagă din felul în care tu comunici. Acesta ar fi așadar un aspect asupra căruia te invit să reflectezi. Când comunici, mai ales în situații de stres, cât de congruent este mesajul tău? Sau altfel spus, în ce măsură cuvintele pe care le folosești transmit același mesaj cu ceea ce emite corpul tău. Și totodată, pe lângă acest aspect, îți mai propun să introducem în cadrul întâlnirii de astăzi alte noțiuni care să te ajute pe tine să ajungi tot mai rar la conflicte cu ceilalți
în același timp să te cunoști mult mai bine pe tine și să ai o interacțiune cât mai echilibrată cu orice persoană pe care o întâlnești. Pentru că, da, interacționăm zi de zi cu foarte mulți oameni, fiecare dintre noi suntem diferiți, fiecare ne găsim într-un moment care poate fi mai bun sau mai puțin bun, putem fi supuși unui stres mai mare sau mai mic la momentul respectivei interacțiuni. Și atunci, cu cât devenim mai conștienți de felul în care noi comunicăm, cu cât ne asumăm mai mult responsabilitatea pentru mesajul pe care îl transmitem și încercăm ca acesta să fie cât mai concurent posibil, cu atât diminuăm șansele ca noi conflicte să fie generate. Și Virginia Satir, care este o psihoterapeută celebră, supranumită și mama terapiei de familie, a identificat în cadrul acestor interacțiuni pe care le-a observat de-a lungul a zeci de ani în cadrul familiilor și nu numai a familiilor, în rândul clienților ei, a identificat patru tipare așa numite disfuncționale, adică tipare de comportament, care generează confuzie la nivelul interacțiunii, la nivelul comunicării și totodată lezează stima de sine, atât a persoanei care folosește tiparul, cât și asupra persoanei cu care acea persoană interacționează. Aceste patru tipare sunt împăciuitorul, acuzatorul, evaluatorul și confuzul. Aceste comportamente, și menționez faptul că un comportament este diferit de identitatea unei persoane, adică este o acțiune pe care o persoană o face la un moment dat, care dacă este făcută în mod repetat, da, poate fi încadrată ca și tipar. Însă, acel comportament reprezintă o latură a persoanei. Deci facem diferența foarte clară între a face și a fi. Noi când evaluăm un comportament și îl catalogăm într-un anumit fel, ne rezumăm strict la acel comportament și nu catalogăm în vreun fel persoana respectivă. Și ca să îți fie mai clar cam cum s-ar manifesta aceste patru tipare de comportament, am să iau un exemplu pe care Virginia Satir l-a inclus în cartea sa Arta de a fi oameni sau The Art of People Making, cum este denumirea în limba engleză. Și în felul acesta vei putea să înțelegi mai bine care sunt caracteristicile principale ale celor patru tipologii disfuncționale, să vezi cam pe unde te-ai încadra dacă te încadrezi în vreunul din ele. Și totodată este și o variantă așa numită echilibrată sau egalizatoare. Deci este un comportament care poate fi la rândul lui un tipar, doar că este un tipar conștient care să contribuie
la armonizarea și la echilibrarea interacțiunii, indiferent cât de stresant ar putea fi și indiferent cât de mari ar fi tensiunile în respectiva interacțiune. Așadar, împăciuitorul, privind în jos, frângându-și mâinile, spune: vă rog să mă scuzați, sunt în un țărănoi, un țărănoi neîndemânatic. Acest dialog descrie o situație în care ne imaginăm că cineva ne-a lovit peste braț, din greșeală. Și așadar, împăciuitorul spune: vă rog să mă scuzați, sunt în țărănoi neîndemânatic, și frânge mâinile și se uită în jos. Acuzatorul are o reacție de tipul: o, Doamne, te-am lovit. Data viitoare să îți ții mâinile aproape ca să nu te mai lovesc. Da? Deci acuză pe celălalt de cele întâmplate. Evaluatorul reacționează similar cu următoarea replică. Aș dori să-mi cer scuze. Din neatenție v-am lovit peste braț în timp ce treceam pe lângă dumneavoastră. Dacă v-am produs pagube, vă rog să-mi contactați avocatul. Confuzul, privind la altcineva, deci nici nu se uită la cel care a interacționat mai devreme, zice: o, cineva s-a supărat. Cred că tocmai l-a lovit vreunul. Deci este complet absent din situație. Tiparul echilibratului privește direct către interlocutor și spune: v-am lovit, îmi cer scuze. Vă doare? Da? Deci, acestea ar fi cele 5 tipare, 4 fiind disfuncționale, ultimul fiind cel al echilibrului. Și ca să-ți fie și mai clar, o să continui cu încă un exemplu. Împăciuitorul, într-o situație în care spunem că sunt tatăl vostru, sunteți fiul meu și văd ceva în neregulă cu ceea ce faceți. Și împăciuitorul, cu o voce înceată și privirea în pământ, spune: cum să zic, Jim, îmi pare rău. Te simți bine? Știi ce? Promitem să nu te superi. Nu. Nu e bine ce faci, doar că știi tu, poate reușești să fii mai atent, puțin mai atent. Ce zici? Da, deci pentru împăciuitor este foarte greu să își exprime propriile trăiri, pentru că pleacă de la premiza că orice face celălalt este în regulă. Acuzatorul este la polul opus și a reacționat ceva de genul: ce se întâmplă cu tine? Chiar nu ești în stare de nimic, prostule? Evaluatorul ar spune: facem o evaluare a nivelului de eficiență în familia noastră. Observăm că în acest departament, mai exact departamentul tău, eficiența a început să scadă. Ai ceva de spus în acest sens? Deci este lipsit de orice emoție, de orice empatie. Toate lucrurile sunt doar la nivel intelectual tratate, rece, distant, fără niciun fel de implicare. Confuzul, vorbind cu celălalt fiu care stă lângă Jim, ar spune ceva de genul: ia zi, Arnold, camera ta seamănă cu a lui Jim? Nu, nu s-a întâmplat nimic, am făcut doar un tur prin casă. Spune lui Jim să se ducă până la mama lui înainte de culcare. Da? Deci, practic, nu a comunicat nimic. Situația este aceea că tatăl observă ceva în neregulă la fiul lui și cu toate acestea nu-i comunică nimic în sensul ăsta.
Iar echilibratul ar adopta, de exemplu, următoarea atitudine. Jim, în camera ta e dezordine. Nu ți-ai făcut patul nici ieri, nici azi. Trebuie să stăm puțin și să vedem care e problema. Da? Deci, se menționează foarte clar situația. Deci, nu generalizează. Nu menționează, de exemplu, că tot timpul este dezordine în cameră, doar punctual aduce în atenție acest subiect, apoi dă exemple concrete, cum că nici ieri, nici astăzi nu s-au întâmplat anumite lucruri și propune o cale prin care să deschidă dialogul pentru rezolvarea acestei situații. Însă, nu e deloc ușor să spargem aceste tipare disfuncționale pentru că ele au o inerție foarte puternică. Și de cele mai multe ori au fost confirmate și reconfirmate de-a lungul timpului prin nivelul fiecăruia de stimă de sine și prin felul în care a fost oglindit de ceilalți, mai ales de persoanele apropiate din familie. Pentru că dacă o persoană de-a lungul timpului a primit în familia sa o reacție constantă, de exemplu, din partea unui acuzator, tendința va fi fie aceea de a prelua același tipar și a-l replica ulterior în viața sa, fie de a migra către unul din celelalte trei tipare disfuncționale. Poate deveni, de exemplu, un împăciuitor care nu va putea să contrazică niciodată sau nu va putea să își exprime propriile sale păreri și propriile interese în cadrul unei interacțiuni. Sau va putea să adopte tiparul evaluatorului în care se va bloca emoțional și atunci totul va fi tratat doar la nivel intelectual. Sau pur și simplu va adopta tiparul confuzului în care va ignora lucrurile care se întâmplă în jur și se va concentra pe cu totul alte elemente absolut irelevante în contextul respectiv și va fi practic absent din situația concretă de viață. Așadar, pentru a ajunge la un comportament de echilibrare, de egalizare, cum îi numește Virginia Satir, este nevoie mai întâi să conștientizăm cum ne încadrăm noi într-unul din aceste tipare sau se mai poate întâmpla ca în funcție de context să migrăm dintr-un tipar în altul. Acest subiect îl vom aborda și noi în cadrul programului online Bucuria de a fi tu, în care avem o sesiune dedicată exclusiv felul în care relaționăm și felul în care ne raportăm atât la propria persoană, cât și la interacțiunea cu ceilalți, în contextul în care ne menținem o poziție echilibrată. Și în felul acesta vei avea ocazia să atât să-ți identifici propriul tipar, să-ți identifici triggerii care te duc într-o situație de stres atunci când interacționezi sau comunici cu alte persoane, mai ales de pe poziții diferite,
Deci, în situații în care există opinii divergente, cel puțin până la un punct. Și m-aș bucura să ni te alături în acest program online și să ajungem împreună să avem interacțiuni și comunicări cât mai echilibrate, cât mai armonioase și pline de sens. Până data viitoare, îți doresc multă armonie și comunicări line. Pe curând!